Salutare tuturor și bine v-am găsit! Astăzi o să vă prezint coolerul EdCooling IS40X. Înainte de a începe, aș aprecia foarte mult dacă ați apăsat acel clopoțel. Și dacă vă place și doriți să continui, apăsați acel butonaj de like. Haideți să începem! Acesta este coolerul menționat mai devreme. La interiorul cutiei putem regăsi următoarele. O cutiuță în care se află toate șurubele și clemele necesare prinderii acestuia. La interiorul ei regăsim și o pastă termoconductoare. Acesta este compatibil atât Intel cât și AMD și este compatibil și cu socket 1700. Trecând mai departe, aceasta este pasta termoconductoare produsă de către ID Cooling. Mai avem garniturile pentru șurubele din spatele plăcii de bază. În interiorul cutiei mai avem manualul de instrucțiuni. Și bineînțeles coolerul. Prima impresie care mi-o dă este un cooler mic și solid. Pe spate avem 4 canale din cupru. Radiatorul este vopsit full negru. Lungimea alimentării ventilatorului este mai mult decât suficientă. Avem o alimentare cu 4 pini. Pe fiecare colț al ventilatorului regăsim cauciuc. Cele 4 canale din cupru care ajută la o disipare a temperaturii foarte bună. De menționat că radiatorul împreună cu ventilatorul este foarte subțire. Vom trece la montare și rezultatele acestuia. Pasta termoconductoare a fost aplicată înainte. Platforma pe care va fi montat este un proiect în curs de derulare și conține un i3 generația 7-a, o placă de bază Asus B250A, 8 GB RAM la 2400 MHz și o sursă de 450W. Ventilatorul este extrem de silențios, la 20% din rotațiile acestuia este insesizabil. Temperaturile obținute cu acesta fiind de 25 de grade în idle și nedepășind 45 de grade când procesorul lucrează la 100%. Nota mea pentru acest cooler este 5 din 5 raport calitate-preț. M-a lăsat plăcut impresionat de dimensiunile și performanțele acestuia. Recomand cu încredere celor care doresc un cooler cu dimensiuni reduse. Vă mulțumesc pentru urmărire și până data viitoare vă salut! Nu uitați să te abonezi pentru a vedea mai multe videoclipuri.